Cred că, în primul rând, îmi plac mâinile și zic eu așa că are un o eleganță care s-a format în timpul anilor, dar cred eu că m-am și născut cu ea, adică toate lucrurile au contat în viață și experiența și au pus amprenta asupra corpului într-un mod cât se poate de elegant. Cred că am un corp puternic, am senzația că am păstrat acei ani de sport de performanță pe care i-am petrecut în copilărie și a rămas forța de atunci, zic, în timp accentuată de fiecare experiență și fiecare tușeu pe care am reușit să-l adaug, continuând de altfel să contribui câte un pic în fiecare an la această calitate. Și este foarte important pentru o femeie să se simtă puternic și din punct de vedere fizic, nu numai psihic. Mi-am pus de multe ori întrebarea, în primul rând, dacă aș schimba ceva din viața mea și răspunsul de fiecare dată este că n-aș schimba și cred că aș transforma și în legătură cu corpul meu acest răspuns, ca să zic așa. Nu cred că aș schimba, cred că așa îmi exprim personalitatea sau de fapt corpul îmi exprimă într-un fel personalitatea și n-aș vrea să schimb nimic în ideea aceasta. Nu, niciodată nu mi-am urât corpul, dar a fost momentul când l-am născut pe Albert sau după ce l-am născut pe Albert, când eu mi-am imaginat că voi da jos cel puțin 10 kg din cele 24 pe care le-am pus în timpul sarcinii. Și într-adevăr a fost sau am fost foarte hotărâtă să revin la dimensiunile sau la starea mea inițială și a fost un război cu corpul meu atunci și i-am dat cât de mult efort a putut el să ducă, dar în niciun caz nu mi l-am urât. Deci am muncit să-i recapăt suplețea, ca să spun așa. Pentru că eu zic că este foarte important să se simtă bine în pielea ei și face parte din personalitatea ei. Așa cum este corpul fiecăreia, oricum fiecare femeie este frumoasă, consider că fiecare femeie are cel puțin ceva care o definește din punct de vedere al fizicului și trebuie să scoatem în evidență acel ceva și într-un tot unitar, cred că este important să ne iubim așa cum suntem. În primul rând, cred că i-aș face complimentul următor, că a avut răbdare să mă suporte atunci când i-am dat un efort maxim, tocmai ajutându-l într-un fel să se mențină la supleța cu care eu eram obișnuită. Răbdarea cred că este acel compliment pe care îl aș face. Și acum aș vrea să vă întreb pe voi toate ce compliment i-ați face corpului dumneavoastră.